Dar ce? Sunt pe domeniul public, nu am voie să... Nene, du-te mă, nene, de aici și tu ești cu ăștia? Nu sunt cu ăștia, și atunci dai drumul de aici. Sunt un cetățean liber. Da, și eu sunt tot un cetățean liber. Vrei să spar Dumneavoastră telefonul? sunt timpul serviciului dumneavoastră acum. Vrei să spar telefonul? N-ai decât, poți să pleci. Dă-te în pula mea de aici, mă, pula ta. Dai drumul de aici. Dai drumul de aici. Mă, băiete, mai e frumos. Dai drumul de aici, că te-aș pe mine. Hai că plecăm. Dați drumul de aici. Stai că ești nebun. Nenorociții dracului, ce sunteți, futu-vă morții în gură. Stau și mafila ți-ai dracu să fii. Băi, mâine te dau în judecată, băi! Te dau în judecată, fii atent de spun aici! Mâine te dau în judecată! Îmi plătești telefonul, băi, ceavră! Fii atent ce spun aici, așa! Dumnezeu motii de jegos împuțit! Dați-i lumea degeaba, futu-vă morți în gură! Nu mai, mamă, că debatem cu ei, ne omoară, dă-i dracu de aici. Ești nebună, vrei să ne omoare ăștia?